așteptăm în tribune. Dar fără pauză. Vă așteptăm în tribune. Faceți o scurtă pauză. Dar nu, vă așteptăm în tribune. Acolo, între vă așteptăm și în tribune, pauză. Vă așteptăm în tribune. Unul, tipa, nu știu care. Zi-mi fiecare. Vă așteptăm în tribune. Asta e ratată din start. Scârție ușa de... Vă așteptăm în tribune. Nu, în tribune ca mitraliera. În tribune. Da. Ok, hai. 2, 3 și... Vă așteptăm în tribune.